Haide să-ți arăt cum să pregătești cel mai bun pilaf de primăvară. Ceapa albă, tocată fin, așa de primăvară. Cât timp se rumenește ceapa albă, tocăm ceapa verde. Ceapa s-a rumenit bine, uite ce frumoasă este, un pic așa crocantă, rumenită. Punem orezul pentru pilaf și lăsăm câteva minute până orezul devine translucid. Ceapa verde, am tăiat morcovii baby, i-am pus în orez și amestec. Punem supa de pui, mazărea verde, am pus ridichile, amestec un pic, dau mai încet plita, pun capac și las să se gătească. 10-15 minute. Pilaful este gata, așa îmi place cum arată. E lipicios, sticky pilaf, că așa trebuie să fie un pilaf, un pic mai lipicios. Pun verdeață, mai exact pătrunjel, unt și amestec. E super, ce să mai e proaspăt, e exact ce trebuie. Vrei rețeta? Scrie în comentarii primăvară.